Bună ziua și bine v-am regăsit. Azi o să facem o nouă activitate. O să vă arăt munca mea foarte grea aici așa. O să scoatem salcămi, pui de salcămi. Pui de salcămi. Sunt pe învie. Eu sunt la săpata așa. Cum vedeți seară. Și sunt câțiva. Da, sunt grămada. Și m-am scos. Îs pe marnă pe așa și n-am scos, Claude. Am scos eu, nu tu. Da, am și tot așa. Da, așa eu am scos, nu Și m-am scos. Aici cum m-a scos el. Pământul. Sunt foarte harnic. Eu scot la vii, muncesc, fac treabă, nu contează. Nu mă pun de treabă. Mai sunt și pe acolo. Salcămi. Cum am scos. Acum o să vă arătăm cum scoate Ion. Hai, Ioane, primul pas. Așa am scos, uite aici, eu scos spine și fac grămadă și îi caș și îi dau la foc. Da. Pe care îl scoți? Pe ăla? Asta. Să vă arătăm cum scoate el. Mă arăsă așa mai... Pe margine. Da, prin jur la el. Peste tot și pe de la dat? Cum vedeți, pământul e foarte ud. Păi da. Și se lipește de săpăligă. Dacă fac așa, se cunoaște că este apa din pământ. Are zamă, are apă. Prima dată facem pe margine. Da, pe margine. Ce trebuie prima dată făcut pe margine? Ca să tai toate vițele lângă el. Aha. Dar nu se scoate greu. Normal, sunt pui. E destul dacă scoate greu. Să vedem dacă merge greu. Nu, Ioane, nu că... De ce? Sunt o domnișoară, cum să mă fi pe mine la treabă? Merge greu aici așa. Dar tu încă nu știi. Ce bine le scăs? Când te uiți la altul, merge ușor, dar... Da, cum... Știu. Deci l-am Are scos. bine cea asta. A găsit și mai mici? Mai mici? Ești mai mici. Ești mai mari pe ăsta. Să mai scoatem unul. Da. Deci să vă arăt cum să stup cioata. Stup cioata de din cauza că când dă tot acum apa. Dacă nu dă cu moța. Merge mereu, dar știu că trebuie să o stup. Că dacă mă apa. Da. Așa, și trebuie astupată obligatoriu. Da, dacă aveți pui de salcămi. În vie. Salată pui de salcămi de la vecinul care... Acolo salat de la el. Da. Și s-a întins până aici. Și mai sunt vădui. Oricum. Mai sunt. Mai sunt. Acum la ăsta. Trebuie să scoatem unul. A început altul. Ăsta e mai mare. Este un pic de ceață, așa, nu știu. Merge un pic mai greu ăsta. E mai mare. Da. Să vezi și putere. Am multă putere la spinii ăștia. Salcămii ăștia. Spuneți în comentarii dacă scoate Ion bine. O ce fel este vița asta? Am scos așa? Da. Auzi? Da. Eu mă bucur foarte mult. De ce? Că începe școala. Da, începe școala. Bine? Fizic. Da, fizic. Că până acum era online. Audi. Trebuie să arată spine. Ia să vedem cum spine. Arată-l la deal. Ăsta. Suntem un pic răciți. Te joc, te păresc. Da, hai să mă. Hai, Ioane. Să zic cam prea lângă butută, să fiți atenți să nu te izbută. Da. Și acum trage. Spune dacă faci Ion bine aici. La salcămi. Încetul, Ioane. Merge greu scos ăla. Este și lângă butuc și merge greu. Și a fost și mare. L-a tăiat! Mă buc să am amanițat cum să tot. Și ăsta am scos. Deci pe ăsta. A fost într-un fel împreună, da? Vițele. Hai, Ion. Cum v-a spus, cred că forța contează. Da. Și îndemânarea. Zi până acolo. Treabă, nu prea pot să vorbesc mult. Dacă obosești. Și acolo să pe grapa. Și sunt spinii care a scos.
Este un pic de ceață. Nu știu dacă se vede, nu știu. După cum se vede, este un pic de ceață. Un pic. Dar nu este chiar beznă, ceață. Dați un like dacă v-a plăcut acest videoclip. Și dacă nu... Dați un subscribe. Sau cum? Și dacă nu v-a plăcut, scrieți în comentarii ce nu v-a plăcut. Adică nu cred că a scos bine. Ajutați-ne să ajungem până la 300 de abonați. Le mulțumim celor 249 de abonați. 49 de abonați? Da, vă mulțumim. Nici nu știam. Distribuiți acest videoclip prietenilor voștri. Să vadă și ei cum se scoate la salcâmi în vie. Dacă sunt interesați. Scrieți și voi în comentarii ce videoclip o să mai filmăm. Dacă noi nu prea mai avem idei să, nu știu, ce vreți să mai vedeți? De pe așa la noi. Să știți că... Măcar încercăm și noi să vedem dacă putem. Da, ce putem noi să facem aici la țară, după ideile voastre. Da. Vă mulțumim. Să dați un like. Dacă v-a plăcut acest videoclip. Să vă abonați. Da. Să scrieți în comentarii ce videoclip să mai filmăm. Da. Și la revedere. Și dacă a scos un, bine. Toți spinii. Spini, da. Da. Pa, pa! Pa! Am uitat să vă spun, dacă am uitat de vreun abonat în plus, ne scuzați. Și au un minus. Pa, pa! Pa!